Elara avea 17 ani când înțelese că regele Alfa o ura. Nu pentru că îi spusese vreodată ceva, nu pentru că o privise cu dispreț, ci exact pentru opusul, pentru că nu o privise deloc. 10 ani. 10 ani de când ea crescuse în haită, de când devenise parte din această lume de vârcolaci, de legi stricte și ierarhii neclintite. 10 ani de când Caelan, regele Alfa, conducătorul absolut, liderul de necontestat, trecea pe lângă ea ca și cum ar fi fost aer. Nu invizibilă, mai rău, ignorată. Elara știa ce însemna asta în lumea vârcolacilor. Însemna că nu era nimic. Omega fără valoare. O fată pe care nici măcar cel mai puternic dintre ei nu o considera demnă de o privire. Își amintea prima dată când îl văzuse. Avea 7 ani. Caelan avea 19 și tocmai moștenise tronul după moartea tatălui său. Era înalt, puternic, cu păr negru prins la ceafă și ochi de un gri argintiu care străluceau chiar și în lumina zilei. Prezența lui umpluse sala de adunare, o aură de putere atât de intensă încât chiar și adulții se plecaseră instinctiv. Elara îl privise cu ochii lărgiți, fascinată, speriată, impresionată. Și el o privise pentru o clipă. Doar o clipă. Apoi își întorsese privirea și nu o mai privise niciodată din nou. Ani trecură. Elara crescu în umbră, nu respinsă activ, ci pur și simplu uitată. În haită copiii erau antrenați, educați, pregătiți pentru rolurile lor viitoare. Alfa se învățau să conducă. Betele învățau să lupte. Chiar și omegele obișnuite primeau atenție, căutare, respect. Dar Elara, ea era nimic. Nu destul de puternică pentru a fi alfa. Nu destul de agresivă pentru a fi beta. Și totuși, nu destul de slabă pentru a fi un omega clasic. Ești ciudată, îi spuneau copiii ceilalți. Nici măcar regele nu te vede. Elara învăță să trăiască cu asta. Să se facă mică, să nu atragă atenția. Pentru că atenția însemna și umilință. Cel mai rău moment fusese când avea 14 ani. Ceremonia de recunoaștere, ritualul în care tinerii erau evaluați și plasați în ierarhia haitei. Caelan stătea pe tronul său de lemn și piatră, privind la fiecare tânăr care venea înainte. Pentru fiecare avea un cuvânt, o recunoaștere, un gest. Când veni rândul Elarei, ea se apropie tremurând. Se opri în fața lui, coborâ capul în semn de respect. Și așteptă. Tăcere. Lungă, grea, umilitoare. Următorul, spuse Caelan în cele din urmă. Vocea lui rece, fără emoție. Râsete șoptite printre mulțime. Elara simțise obrajii arzând, lacrimile amenințând, dar nu plânse. Nu acolo, nu în fața lui. Plecă cu capul în jos, jurându-și că nu va mai încerca niciodată să fie văzută de el. Dar destinul avea alte planuri. La vârsta de 17 ani, Elara fusese trimisă în pădure să adune plante medicinale pentru vindecătoarea haitei. Era o sarcină simplă, umilă, exact genul de muncă care îi se dădea ei. Se întorsese seara, coșul plin, obosită, dar mulțumită. În absența atenției, găsise pace. În sarcini simple, găsise scop. Dar când ajunse la marginea așezării, văzu adunare. Toată haita era acolo, în cercuri concentrice în jurul unei platforme centrale. Ceremoniile lunii pline, realiză Elara. Am uitat. Încercă să se strecoare discret, să ajungă la cabana ei fără să fie observată. Dar vocea răsună, puternică, autoritară, inconfundabilă. Toți membrii haitei trebuie să fie prezenți, strigă Caelan. Fără excepții. Elara înghiți greu și se alătură cercului exterior, sperând să rămână neobservată. Ceremonia începu. Luna plină strălucea deasupra, argintie și perfectă. Caelan stătea în centru, în formă umană, dar cu ochii strălucind lupește. Alături de el, consiliul, bete puternice, consilieri bătrâni, toți privind cu respect și teamă. În această noapte, spuse Caelan, vocea purtând peste mulțime, recunoaștem legăturile, recunoaștem perechile predestinate, recunoaștem destinul. El începu să numească nume. Perechi care se găsiseră, care se acceptaseră, care vor fi unite oficial. Elara asculta cu inima grea. Niciodată nu voi avea asta, gândia. Niciodată nu voi fi aleasă. Și apoi, ceva se întâmplă. Un lup rănit fu adus în centrul ceremoniei. Un tânăr beta care fusese atacat de vânători în pădure. Sânge era abundent, murmurând incoerent. Vindecătoarea! Strigă cineva. Lipsește!
răspunse altcineva. A plecat la Haita de Est. Panica crescu. Fără vindecare rapidă, Betaua putea muri. Elara se uită în coșul ei. Avea plantele potrivite. Știa ce să facă. Vindecătoarea o învățase. Fără să se gândească, ieși din mulțime și alergă spre lupul rănit. Ce faci tu aici?" întrebă un consilier aspru. Am plantele," spuse Elara rapid, îngenunchind lângă Beta. Știu să îl ajut. Tu?" Consilierul râse. Omega fără valoare. Lasă-o, vuiră vocea lui Kailan. Toată lumea tăcu instant. Elara nu se uită la rege. Se concentră pe rănit. Mâinile ei lucrară rapid. Zdrobi plantele, aplică pasta pe răni, opri sângerarea. În 10 minute Betaua respira mai ușor, pulsul stabilizându-se. Mulțimea murmură impresionată. Elara se ridică, pregătindu-se să plece discret. Rămâi, spuse Kailan. Vocea lui nu era autoritară de data aceasta. Era altceva. Ceva pe care Elara nu îl putea identifica. Ridică privirea, încălcând propriile reguli. Și pentru prima dată în 10 ani, ochii ei se întâlniră cu ai lui. Gri argintiu, intense și șocate. Kailan o privea ca și cum o vedea pentru prima dată, ca și cum tot universul său se reconfigura în acel moment. Tu, șopți el, vocea lui crăpată. Tu ești. Elara nu înțelese, dar fiecare vârcolac din jur înțelese, pentru că în aerul dintre ei ceva se activă. Un fir invizibil, o legătură care nu putea fi negată sau ascunsă, perechea predestinată. Kailan se clătină înapoi de parcă ar fi fost lovit. Ochii lui se lărgiră cu recunoaștere. Șoc și ceva ce părea periculos de aproape de panică. Nu, șopti el. Nu poate fi. Dar era. Luna plină deasupra lor pulsă cu lumină, confirmând ceea ce fiecare vârcolac simțea deja. Elara, Omega ignorată, fata invizibilă, cea pe care regele Alpha o evitase timp de 10 ani, era perechea lui predestinată. Și în acel moment, tot ce Kailan construise, tot ce negase, tot ce reprimase, se năruia. Tăcerea care urmă dezvăluirii fu asurzitoare. Elara stătea încremenită, neînțelegând complet ce se întâmpla. Știa despre perechi predestinate. Toată lumea în Haita știa. Dar ea niciodată nu se gândise. Niciodată nu visase. Nu el, nu regele, nu cel care m-a ignorat 10 ani. Privirea lui Kailan era încă fixată pe ea, dar expresia lui trecuse de la șoc la ceva mai întunecată. Furie. Neîncredere? Rușine? Un consilier bătrân, Tiberius, pași înainte. Alpha, spuse el încet, legătura. Toți o simțim. Este incontestabilă. Știu ce simt, răspunse Kailan brusc, întorcându-se. Nu am nevoie ca tu să-mi spui. Atunci ce faci? Întrebă alt consilier. Protocolul este clar. Când o legătură predestinată este confirmată sub lună plină. Știu protocolul. Kailan se întoarse către Elara din nou. Pași către ea, încet, precum un prădător apropiindu-se de pradă. Elara vrut să fugă. Fiecare instinct în ea striga să se miște, să se ascundă, să scape. Dar picioarele ei erau înrădăcinate în pământ. Kailan se opri la 1 metru de ea. Era atât de înalt încât trebuia să își ridice capul pentru a-i vedea fața. Ochii lui o studiară, nu rece ca întotdeauna, ci intens scrutând, căutând ceva. De cât timp știi? Întrebă el încet. Ce? Elara găsi în cele din urmă vocea. Eu nu. Nu știam nimic. Minți, spuse Kailan plat. Furia aprinse în pieptul Elarei. Prima emoție puternică de când șocul o lovise. Nu mint, spuse ea, vocea tremurând, dar fermă. Nu am știut. Cum aș fi putut? Tu nu m-ai privit în 10 ani. Nu m-ai văzut, nu m-ai recunoscut, nu m-ai... Se opri, respirând greu, realizând că vorbise prea mult, prea sincer, în fața întregii Haite. Ceva tresu în expresia lui Kailan. Durere? Regret? Elara, spuse el, numele ei ciudat pe buzele lui după atâția ani de tăcere. Trebuie să vorbim, în particular. Nu, răspunse Elara instant. Șocul apăru pe fața lui. Ce ai spus? Am spus nu, repetă Elara, forțându-se să îl privească direct. Nu vreau să vorbesc cu tine. Nu vreau nimic de la tine. Mormăieli explodară în mulțime. Ea îndrăznește să refuze regele? Disrespect. Ar trebui pedepsită. Dar Kailan ridică mâna și tăcerea reveni instant. Plecați, ordonă el. Toți. Ceremonia s-a terminat. Dar Alpha,
începu Tiberius. Am spus plecați! Răcni Caelan, vocea lui purtând putere primală care făcu chiar și pe cei mai puternici să se plece instinctiv. Haita se dispersă rapid, aruncând priviri curioase și șocate înapoi către Elara și Caelan. Când rămaseră doar ei doi sub lună, Caelan vorbi din nou. Te rog, spuse el, și cuvântul, te rog, suna atât de străin venind de la el. Dă-mi o șansă să explic. 10 ani, spuse Elara, vocea ei acum plină de emoție reprimată. 10 ani m-ai ignorat, m-ai făcut să mă simt ca nimic, ca praful, ca ceva prea neînsemnat pentru a fi observat. Elara? Nu! Strigă ea, lacrimile curgând acum liber. Nu încerca să explici, nu încerca să faci să pară bine, pentru că nu este. Nimic din asta nu este bine. I-a făcut un pas înapoi. Și acum afli că sunt... Ce? Perechea ta? Și ce? Acum sunt deodată demnă? Acum sunt deodată valoroasă? Vocea ei se sparse. Nu vreau să fiu o obligație. Nu vreau să fiu ceva ce ești forțat să accepți pentru că destinul spune așa. Se întoarse pentru a pleca. Nu înțelegi, spuse Caelan în spatele ei, vocea lui crăpată într-un mod pe care nu îl auzise niciodată. Nu te-am ignorat pentru că te disprețuiam. Elara se opri, dar nu se întoarse. Te-am ignorat, continua Caelan, pentru că de fiecare dată când te priveam, de fiecare dată când erai aproape, fiecare parte din mine vroia să... El se opri, respirând greu. Știam, la un nivel pe care nu îl puteam explica, știam că ești periculoasă pentru mine, că poți să mă distrugi. Elara se întoarse încet. De ce aș vrea să te distrug? Caelan dăduse din cap. Nu înțelegi încă. Dar vei înțelege. Și când vei înțelege, vei urâ tot ce sunt. Cu asta el se transformă, oasele reconfigurându-se, corpul devenind lup și dispăru în pădure. Elara rămase singură sub lună, mai confuză, mai rănită și mai furioasă decât fusese vreodată. În zilele care urmară, Haita nu vorbi despre altceva. Regele Alfa și Omega invizibilă? Este o greșeală. Destinul a greșit. Ea nu este demnă. Niciodată nu va fi. Elara auzi totul. Și fiecare cuvânt era un alt cuțit. Caelan nu încercă să o vadă din nou, dar părea diferit, mai îngrijorat, mai tensionat. La consilii se scurta cu toată lumea. În antrenamente era mai dur decât de obicei. Alfa se destramă, șoptiră lupii. Și apoi, într-o seară, cineva bătut la ușa cabinei Elarei. Deschise precaut. Afară stătea o femeie, Lyra, una dintre puținele care fusese gentilă cu Elara de-a lungul anilor. Trebuie să vorbim, spuse Lyra urgent. Despre rege. Elara o lăsă înăuntru. Ce despre el? Lyra respira adânc. Știi de ce te-a evitat toți acești ani? Spune că știa că sunt periculoasă pentru el. Într-un fel, da, spuse Lyra. Dar nu cum crezi. Elara. Tatăl lui Caelan a murit apărându-și perechea predestinată. Mama lui Caelan a murit imediat după, nu putea trăi fără el. Caelan avea 19 ani și a rămas singur, conducând o haită întreagă, purtând greutatea pierderii ambilor părinți. Elara simți ceva strângându-se în piept. Din ziua aceea, continua Lyra, Caelan s-a jurat să nu aibă niciodată pereche predestinată. Pentru că a văzut ce face acea legătură. Face puternicii vulnerabili, face regii să își sacrifice totul, face supraviețuirea imposibilă fără celălalt. Dar de ce mă evita pe mine specific? Întrebă Elara. Lyra o privi trist. Pentru că prima dată când te-a văzut, când aveai 7 ani, a simțit-o. Legătura. Nu completă pentru că erai prea tânără, dar suficient pentru a ști că tu vei fi cea care îl va distruge sau va mântui. Deci a ales să mă ignore, realiză Elara. A ales să pretindă că nu exist, sperând că legătura va dispărea. Dar nu a dispărut, spuse Lyra. S-a întărit. În fiecare an devenea mai greu pentru el să te ignore. Și acum, când legătura s-a activat complet. Acum el nu mai poate fugi, termină Elara. Lyra dădu din cap. Și nici tu, pentru că legătura predestinată nu este doar despre el alegându-te pe tine. Este despre voi doi alegându-vă unul pe altul. După ce Lyra plecă, Elara se așeză în întunericul cabinei ei procesând. Tot ce credea despre Caelan, că o disprețuia, că o considera neînsemnată, era fals. El o evitase nu din dispreț, ci din teamă. Teamă de a iubi,
teamă de a pierde, teamă de a deveni vulnerabil. Și acum, destinul îi forța să înfrunte exact ceea ce fugise de 10 ani. Dar ce vreau eu? Se întrebă Elara. Vreau un bărbat care m-a rănit chiar dacă nu a intenționat? Vreau să fiu cu cineva care m-a făcut să mă simt invizibilă pentru că era prea fricos să își recunoască sentimentele? Răspunsul nu era simplu. Dar când adormi în acea noapte, visă de ochi gri argintii și o voce care îi spunea numele ei pentru prima dată în 10 ani. Și în vis nu se simțea invizibilă deloc. Dimineața a venit cu o surpriză. Când Elara deschise ușa cabinei, găsi un coș pe prag. În el, plante rare, ingrediente pentru vindecări și o notă scrisă într-o caligrafie fermă, masculină. Pentru munca ta de salvare. Meriți recunoaștere. Kay. Elara a privit coșul lung. Era un gest mic, dar după 10 ani de nimic, părea imens. În zilele care urmară, mai multe gesturi veniră. Un loc rezervat pentru ea la adunările haitei, nu în spate, ci aproape de consiliu. Provizii livrate la ușa ei, lemne, mâncare, îmbrăcăminte caldă. Și de fiecare dată, aceeași notă. Ca nu cuvinte mari, nu scuze elaborate, doar recunoaștere, atenție, ceea ce îi lipsise toți acești ani. Dar Elara nu știa cum să simtă despre asta. Era recunoscătoare, furioasă, confuză, toate trei. În a 5-a zi, Kaelan a apărut personal. Bătut la ușă, polite, așteptând permisiune. Atât de diferit de regele autoritar care ordona și se aștepta să fie ascultat. Pot intra? Întrebă el când deschise. Elara ezită, apoi dădu din cap. Kaelan intră în cabana ei mică și pare deodată prea mare pentru spațiul ei. Prezența lui umple aerul. Mulțumesc pentru coș, spuse Elara, rupând tăcerea. Este cel mai puțin pot face, răspunse Kaelan. Se uită în jur, la cabana ei modestă, mobilierul simplu. Ai trăit aici toți acești ani? Da. Singură. Da. El închise ochii, durere vizibilă pe față. Ar fi trebuit să îți dau mai mult. Mai bine. Ai fi trebuit să-mi dai atenție, spuse Elara direct. Mai mult decât lucruri. Kaelan deschise ochii. Ai dreptate, dar explicațiile mele. Lyra mi-a spus, întrerupse Elara, despre părinții tăi, despre teama ta de legătură. Ceva se relaxă în umerii lui. Atunci înțelegi de ce? Înțeleg de ce ai fugit, clarifică Elara. Dar asta nu face să doară mai puțin. Pentru că tu ai avut alegere în toți acești ani. Eu nu. Eu am trăit cu respingerea ta fără să știu de ce. Am crezut că sunt defectă, nevrednică, invizibilă. Ia pași către el. Teama ta m-a rănit, Kaelan, chiar dacă nu ai intenționat. Știu, spuse el încet, și îmi pare rău, mai mult decât pot exprima în cuvinte. Atunci nu folosi cuvinte, spuse Elara. Arată-mi. Dovedește că nu sunt doar o obligație pentru tine. Dovedește că mă vezi ca persoană, nu doar ca pereche predestinată. Kaelan o privi lung, apoi încet, făcu ceva neașteptat, în genunche. Regele Alfa, cel mai puternic vârcolac din Haita, conducătorul absolut, în genunche în fața ei. Elara, spuse el, vocea lui profundă, sinceră, nu te pot întoarce în timp. Nu pot șterge 10 ani de durere, dar pot începe de azi. Pot să te văd, să te cunosc, să îți arăt că ești mai mult decât destinul. Ești femeie pe care o respect, pe care o admir și pe care vreau să o cunosc. Lacrimi apărură în ochii Elarei. De ce acum? De ce nu acum 10 ani? Pentru că acum 10 ani eram prea fricos, admise Kaelan. Dar frica m-a costat prea mult. Te-a costat prea mult pe tine. Și nu voi mai lăsa frica să decidă pentru mine. El ridică mâna, oferind-o. Dă-mi o șansă, doar una, să îți arăt că pot fi ceea ce ai nevoie. Elara privi mâna lui. Atât de simplă, atât de complicată. Dacă o lua, deschidea ușa către ceva care o speria, către vulnerabilitate, către posibilitatea de a fi rănită din nou. Dar dacă nu o lua, rămânea în siguranța singurătății. Și singurătatea, după toți acești ani, începea să doară mai mult decât riscul. Încet, puse mâna ei în a lui. Când se atinseră, piele cu piele, cald cu cald, acel fir invizibil dintre ei pulsă. Legătura predestinată, vie și indestructibilă. Kaelan închise ochii, respirând adânc. Simți asta? Da, înșopti Elara. Este de ce am fugit, îmi spuse el. Pentru că știam, dintotdeauna,
Că odată ce te ating, odată ce accept legătura, nu voi mai fi niciodată același. El deschise ochii. Și aveam dreptate. Nu sunt același. Sunt al tău. Simplitatea afirmației făcu pe Elara să tremure. Dar tu? Întrebă Kailan. Ești a mea? Elara nu răspunse imediat, pentru că răspunsul era complex, încărcat, plin de ani de durere. Nu știu încă, spuse ea sincer, dar vreau să aflu. Un zâmbit abia perceptibil apăru pe fața lui Kailan. Atunci avem unde începe. În săptămânile care urmară, ceva se schimbă între ei. Kailan venea la cabana ei în fiecare seară, nu ca rege, ci ca bărbat care încerca să cunoască o femeie. Vorbeau. Despre tot. Despre nimic. El îi povesti despre greutatea conducerii, despre deciziile imposibile, despre nopțile când se îndoia de fiecare alegere. Ea îi povesti despre anii de singurătate, despre cum învățase să găsească bucurie în lucruri mici, despre visurile pe care le avea, dar nu îndrăznea să le rostească. Și încet, foarte încet, rănii începură să se vindece, dar nu toată lumea era fericită de apropierea lor. Consiliul ceruse o întâlnire de urgență. Elara nu fusese invitată, desigur, dar când Kailan veni la ea după, expresia lui era sumbră. Ce s-a întâmplat?" întrebă ea. Consiliul cere ca legătura să fie ruptă," spuse Kailan plat. Elara simți gheață în vine. Pot face asta?" Nu fără consimțământul meu," răspunse Kailan. Dar presiunea este intensă. Spun că ești nevrednică, că slăbești conducerea mea, că o pereche predestinată Omega mă face vulnerabil. Poate au dreptate," spuse Elara, încet. Nu au!" spuse Kailan, vocea ridicându-se. Îmi pare rău. Nu am vrut să... El respiră adânc. Elara, nu sunt slab pentru că te am. Sunt mai puternic. Pentru că tu îmi dai ceva ce am pierdut acum mulți ani. Ce anume? Un motiv, spuse el simplu. Un motiv să lupt nu doar pentru supraviețuire, ci pentru ceva mai mult. Înainte ca Elara să poată răspunde, o explozie răsună afară. Amândoi alergară la ușă. În așezare, haos domnea. Flăcări se ridicau din mai multe cabane. Lupii alergau în toate direcțiile. Atac! Strigă cineva. Kailan se transformă instant, devenind lupul masiv, puternic. Se aruncă în luptă. Elara rămase la cabană, inima bătând. Dar când văzu, un lup atacând o femeie cu un copil, nu putu sta deoparte. Alergă înainte, ridicând o creangă groasă, lovind lupul. Lasă-i în pace. Lupul se întoarse către ea, ochii roșii de furie. Nu era din haita lor. Era invadator. Se aruncă asupra ei. Elara se pregătit pentru impact, dar nu veni. În schimb, o masă neagră de blană intră în câmpul ei vizual. Kailan îl prinsese pe atacator în aer, aruncându-l violent. Se poziționa între Elara și pericol, mârâind amenințător. Alți 5 lupi invadatori apărură înconjurându-i. Regele Alfa și Omega lui râse unul în formă umană. Betula nostru spunea adevărul. Ea este slăbiciunea lui. Kailan nu răspunse. Doar atacă. Lupta fu brutală. 5 contra 1, chiar și pentru un rege Alfa, era periculos. Dar Kailan lupta ca un demon, protejând-o pe Elara, distrugând pe oricine se apropia. În cele din urmă, invadatorii fugiră. Kailan se transforma înapoi sângerând din 10 de răni. Se prăbuși. Kailan, Elara alergă la el, cupându-i capul. Dumnezeule, ești rănit. Tu? Întrebă el imediat. Ești rănită? Nu? Sunt bine. Dar tu? Atunci merită, spuse el, zâmbind slab. Haita începu să se adune, uitându-se la regele lor rănit, la Elara ținându-l, și la modul în care el o privea, nu ca o povară, ci ca ceva prețios. Tiberius se apropie. Alfa. Cine a organizat atacul? Garen, spuse Kailan, referindu-se la un beta ambițios din Consiliu. A vândut informații invadatorilor, spunându-le când și unde să atace. De ce ar face asta? Pentru că vrea tronul, răspunse Kailan, și crede că Elara mă slăbește. El se ridică cu efort, sprijinindu-se pe Elara. Se întoarse către întreagă haită. Ascultați-mă bine, strigă el, vocea purtând autoritate chiar rănit. Elara nu este slăbiciunea mea. Este puterea mea. Și oricine crede altfel poate să plece sau să mă provoace direct. Tăcere. Ea este perechea mea predestinată, continuă Kailan.
Confirmată de lună, acceptată de mine, protejată de mine. Și cine o atinge pe ea, mă atinge pe mine. El o privi pe Elara. Și oricine mă atinge pe mine, moare. Declarația fu clară, absolută, de necontestat. Haită începu încet să îngenuncheze. Nu toți imediat, dar suficient, recunoscând autoritatea, acceptând declarația. Iar Elara, ținând regele rănit, realiză. El nu o proteja pentru că era obligat, o proteja pentru că o alegea. Și acea alegere, față de toată Haită, față de toată lumea, însemna totul. Elara petrecu următoarele zile îngrijindu-l pe Caelan. Rănile lui vindecau rapid, beneficiile fiziologiei vârcolacului, dar corpul lui avea nevoie de odihnă. Ar trebui să fii în camera ta regală, spuse ea, schimbându-i bandajele, nu în cabana mea mică. Prefer aici, răspunse Caelan. Este liniștit. Sau doar vrei să te asiguri că sunt în siguranță, observă Elara. Și asta, admise el. În a treia seară, când vindecarea progresa bine, Elara întrebă ceva ce o deranja. De ce Garen te urăște atât? Caelan tăcu un moment. Pentru că eu am ceva ce el nu va avea niciodată. Tronul? Nu. Pereche predestinată. El se așeză privind focul. Garen avea o pereche. Cu ani în urmă, ea a murit într-un raid. El nu s-a mai recuperat niciodată. A devenit amar, furios. Crede că perechile predestinate sunt blestem, nu binecuvântare. Și când a aflat că tu ai găsit pe a ta, realiză Elara. A vrut să distrugă ceea ce el pierduse. Termină Caelan. Pentru că dacă nu poate avea fericire, de ce aș avea eu? Elara veni să se așeze lângă el. Îmi pare rău pentru pierderea lui, dar asta nu îi dă dreptul să ne atace. Nu, acceptă Caelan, și va fi pedepsit. Tăcere confortabilă coborî între ei. Caelan? Spuse Elara încet. Da? De ce acum? De ce acum ești dispus să riști totul pentru mine când timp de 10 ani ai fugit? Caelan o privi direct. Pentru că acum 10 ani, când te-am văzut prima dată, erai copil. Și eu eram tânăr, speriat, purtând greutatea unui tron nou. Puteam simți legătura, vagă, neformată, dar acolo. Și m-a îngrozit, pentru că tatăl meu murise protejându-și perechea. Mama mea murise pentru că nu putea trăi fără el. Văzusem ce face acea legătură. Transformă puternicii în vulnerabili. El respiră adânc. Deci am decis, nu voi avea pereche. Nu voi risca. Nu voi deveni ceea ce tatăl meu a devenit, dispus să sacrifice Haită pentru o singură persoană. Dar Eviția mă nu a făcut legătura să dispară, observă Elara. Nu, admise Caelan. A făcut-o mai puternică. În fiecare an, devenea mai greu să te ignor. În fiecare lună, instinctul meu striga să te protejez, să te recunosc, să te revendic. Și te-am urât pentru asta, continua el. Te-am urât pentru că existența ta mă făcea slab. Pentru că de fiecare dată când te vedeam vreau să uit totul. Haită, responsabilitate, frică. Și doar să fiu lângă tine. El luă mâna ei. Dar când luna plină a confirmat legătura, când toată Haita a știut. Nu mai puteam fugi. Și realizai ceva. Fuga mă slăbea mai mult decât acceptarea ar fi făcut-o vreodată. Deci m-ai ales, șopți Elara. Te-am ales, confirmă Caelan. Nu pentru că eram forțat, ci pentru că eram gata, în sfârșit. Când se sărutară, prima dată cu adevărat, fără rezerve, fu ca și cum universul se alinia. Legătura între ei cânta, vie și perfectă. Și în acel moment Elara înțelese. Nu era doar despre destin. Era despre doi oameni care aleg unul pe altul în ciuda fricilor, în ciuda trecutul, în ciuda a tot. Dar fericirea lor fu scurtă. În dimineața următoare, un mesager urgent ajunse. Alfă! Strigă el. Garen a fugit și a luat pe Elara cu el. Caelan se ridică brusc, ignorând durerea din răni. Ce? În timpul nopții. Au intrat în cabană, au luat-o. Nimeni nu a văzut până când a fost prea târziu. Furie pură explodă în ochii lui Caelan. Nu furie. Ceva mai primal. Lupul în el prelua controlul. Unde? Vuiră el. Frontieră de nord, către Haită cenușie. Garen plănuiește să o predea lor. Caelan se transforma instant, dar nu complet. Forma hibridă, om și lup, cea mai periculoasă formă. Și alergă. Nu gândi la răni, nu gândi la strategie,
doar la Elara, perechea lui, în pericol. Și nimic? Absolut nimic. Va sta între el și salvarea ei. Elara se trezit cu o mână peste gură și brațe puternice ținând-o. Nu țipa. Șopti o voce pe care o recunoscu, Garen. Sau te ucid aici. O târâ afară din cabană, în întunericul nopții. Alți 2 lupi așteptau, complici ai lui. Unde mă duci? Întrebă Elara când își mută mâna pentru un moment. Departe de regele tău protector, răspunse Garen rece. Către cineva care știe ce să facă cu o pereche predestinată. O aruncă pe umăr și alergă, formă lupească pură, viteza incredibilă. Elara încercă să țipe, să lupte, dar era imposibil. Era prinsă. Ore trecură. Când în sfârșit se opriră, erau la o frontieră, dincolo de teritoriul lor, în pământ străin. Acolo, un alt grup de lupi așteptau. La conducere, un alfa, masiv, cu blană cenușie și ochi aurii reci. Garen, spuse alfaua, ai adus-o? Da, Aldric, confirmă Garen, perechea predestinată a lui Caelan. Aldric o studie pe Elara ca pe un obiect, atât de mică, atât de neînsemnată. Și totuși Caelan riscă totul pentru ea. Nu sunt obiect, strigă Elara. Nu sunt monedă de schimb. Ba da, spuse Aldric. Ești exact asta, pentru că Caelan te va veni să salveze. Și când o face, îl prindem, îl ucidem. Și teritoriul lui devine al meu. Elara simți frica ridicându-se. El va ști că este capcană. Și va veni oricum, zâmbi Aldric. Pentru că așa funcționează perechile predestinate. Fac altfele slabi, prevedibili, ușor de distrus. El se apropie de Elara, ridicând gheara. Și tu vei fi momeal perfectă. Dar înainte ca să o atingă, un urlet despică noaptea, atât de puternic, atât de plin de furie primală, încât chiar și Aldric tresări. Din linia copacilor explodă o formă, neagră, masivă, ochii argintii strălucind cu nebunie. Caelan. Dar nu Caelan pe care Elara îl cunoștea. Acesta era lupul complet deslănțuit, fără control, fără rațiune, doar instinct pur. Protejează perechea. Se aruncă asupra lui Aldric cu o ferocitate care făcu chiar și pe lupi experimentați să se retragă. Lupta fu haotică. Aldric era puternic, dar Caelan era posedit. Colții săi găsiră gâtul lui Aldric sfâșiind. Alți lupi atacară, încercând să-l copleșească prin număr. Dar Caelan nu ceda. Distruse pe oricare se apropia, lăsând corpuri sângerânde în urma lui. Caelan! Strigă Elara. Oprește! Îi vei ucide pe toți! Vocea ei păru să pătrundă prin nebunie. Caelan se opri, ridicând capul, privindu-o. În ochii lui, lupul și omul luptau pentru control. Vin la tine, spuse Elara încet, ridicând mâinile. Doar, nu mai ucide. Ia pași încet către el. Lupii din jur urmăriră, șocați, în timp ce se apropia de un prădător complet deslănțuit. Când ajunse la el, puse mâna pe capul lui masiv. Sunt aici. Sunt în siguranță. Datorită ție. Caelan tresări, apoi se transformă înapoi în om. Procesul dureros, haotic. Când termină, era gol, acoperit de sânge, al lui și al altora, tremurând. Elara îl cupă fața. Uite la mine. Caelan, uite la mine. El deschise ochii, înapoi la argintiu, înapoi la controlat. Te-am pierdut aproape, șopți el vocea spartă. Când am aflat că te luaseră. Nu am putut gândi. Doar simți. Și totul în mine striga să te găsesc. M-ai găsit, spuse Elara. Sunt aici. Aldric, încă sângerând, dar viu, se ridică. Deci este adevărat, spuse el. Perechea predestinată te face vulnerabil. Nu, spuse Caelan, ridicându-se cu ajutorul Elarei. Mă face periculos, pentru că acum am ceva de pierdut. Și voi distruge pe oricine încearcă să-mi ia acel ceva. El se uită la Garen, care stătea în spate, încercând să dispară. Tu ai trădat haită. Ai pus-o pe Elara în pericol. Alfă, te rog, începu Garen. Exilat, spuse Caelan rece. De acum, dacă te văd vreodată din nou pe teritoriul meu, nu va exista milă. Garen plecă repede, coadă între picioare. Caelan se întoarse către Aldric. Și tu? Îndrăznești să pui capcană unui rege alfa folosind perechea lui? Este război, spuse Aldric. Totul este permis în război. Atunci războiul continue, spuse Caelan, dar nu astăzi. Astăzi pleci.
și te gândești dacă vrei să continui să mă provoci. Aldrich dădu din cap încet, recunoscând că pierduse astăzi. Când toți plecară, doar Caelan și Elara rămaseră în poiana sângeroasă. Ești rănit? Observă Elara, văzând răni proaspete peste cele vechi. Nu contează, spuse Caelan. Tu ești în siguranță. Asta contează. Ai riscat totul pentru mine, spuse Elara. Tot ce mi-ai spus că te sperie, vulnerabilitatea, riscul, ai făcut exact asta. Pentru că realizai ceva, spuse Caelan. Teama de a te pierde este mai puternică decât frica de vulnerabilitate. Prefer să risc totul și să te am, decât să fiu în siguranță și singur. Elara îl sărută. Sărut plin de relief, recunoștință, ceva mai profund. Hai să te ducem acasă, șopti ea. Acasă, repetă Caelan. Da, cu tine. Drumul înapoi fu lung și dureros. Caelan abia putea merge, epuizat de luptă și transformări multiple. Elara îl sprijini, refuzând să îl lase să cadă. Când ajunseră la Haită, întreaga așezare îi aștepta. Știau că ceva se întâmplase. Tiberius se apropie. Alfă. Elara. Sunteți în viață. Garen a fost exilat, anunță Caelan. Oricine altcineva implicat în trădare are o șansă. Mărturisiți acum, sau când vă găsesc, pedeapsa va fi mai gravă. 3 lupi pășiră înainte, capete plecate. Noi am ajutat pe Garen. Ne pare rău. Prizonieri, ordonă Caelan, vor fi judecați de consiliu. Apoi se prăbuși. Elara țipă, dar alți lupi ajutară, ducându-l în camera sa regală. Vindecătoarea veni imediat. Alfă a forțat corpul dincolo de limite, spuse ea. Are nevoie de odihnă. Săptămâni de odihnă. Va primi, promis Elara. În zilele care urmară, Elara nu plecă de lângă Caelan. Îl îngrijit, îl hrăni, îl ajută să se vindece. Nu trebuie să faci asta, spuse Caelan într-o dimineață. Ai propria ta viață. Tu ești viața mea, întrerupse Elara. Sau cel puțin vreau să fii. Caelan o privi lung. Elara, trebuie să știi ceva. Despre legătura predestinată. Ce anume? Nu este completă până când amândoi o acceptăm, explică el. Formal. În fața Haitei. Este un ritual, un angajament. Și odată făcut, nu poate fi rupt decât prin moarte. Îmi cer să mă angajez pe viață, realiză Elara. Da, spuse Caelan. Și știu că este uriaș. Știu că poate ești încă furioasă pentru 10 ani. Știu că poate nu sunt ceea ce ai visat. Oprește, spuse Elara blând. Caelan, am fost furioasă. Încă sunt uneori. Dar am văzut cine ești cu adevărat. Nu regele perfect, ci omul vulnerabil care se luptă cu frici și își asumă greșelile. Ea luă mâna lui. Și acel om vreau lângă mine. Chiar dacă înseamnă să fii regină? Întrebă Caelan. Chiar dacă înseamnă responsabilitate, pericol, scrutinii constantă? Chiar dacă, confirmă Elara. Pentru că prefer să fiu lângă tine în pericol decât în siguranță și singură. Caelan trase-o într-un îmbrățișare. Atunci când mă voi vindeca, facem ritualul. În fața Haitei. Oficial. Și până atunci? Întrebă Elara. Până atunci, zâmbi Caelan. Învățăm să fim împreună. Fără secrete. Fără frică. 2 săptămâni mai târziu, ritualul fu anunțat. Întreaga Haită se adună sub lună plină. Aceeași lună care confirmase legătura lor inițial. Caelan stătea în centru, complet vindecat, puternic, regal. Elara veni la el, purtând o rochie simplă, dar frumoasă, făcută special pentru acest moment. Tiberius oficia vorbind cuvintele vechi. Sub lună în fața Haitei, 2 suflete aleg să se unească, nu prin forță, ci prin alegere, prin dragoste. Caelan luă mâinile Elarei. Elara, timp de 10 ani te-am evitat, te-am rănit prin absența mea. Dar azi, în fața tuturor, îți cer iertare și îți cer mai mult, inima ta, loialitatea ta, viața ta lângă a mea. Nu pentru că destinul spune, ci pentru că eu aleg. Te aleg pe tine, Elara, acum și pentru totdeauna. Lacrimi curgeau pe fața Elarei. Caelan, m-ai făcut să mă simt invizibilă pentru ani. Dar când în sfârșit m-ai văzut complet, nu ca obligație, ci ca persoană. Și te aleg pe tine, nu doar regele, ci omul, cel care riscă totul pentru cei pe care îi iubește.
Cel care își recunoaște greșelile și încearcă să le repare. Te aleg, Caelan, acum și pentru totdeauna. Sub lună, hai te recunoaște, declară Tiberius. Acești doi sunt uniți, Alfa și Regina, perechi predestinate, unul. Când Caelan și Elara se sărutară, întreagă haită urlă în celebrare. Pentru că văzuseră ceva rar, iubirea care învinge frica, alegerea care învinge destinul. Doi oameni care găsiră unul pe altul nu pentru că trebuiau, ci pentru că vroiau. Și acea alegere mai puternică decât orice legătură predestinată garantă ceva ce nicio magie nu putea. Fericirea adevărată. Primele luni ca regină fură copleșitoare pentru Elara. Învăță să conducă lângă Caelan, să ia decizii, să fie vocea pentru cei fără voce, așa cum ea fusese odată. Și încet, haită începu să o accepte. Nu pentru că era perechea lui Caelan, ci pentru că dovedea propria valoare. Schimbă reguli care erau nedrepte. Deschise consiliul pentru a include voci mai multe. Asigurase că fiecare membru, chiar și cei considerați invizibili, aveau reprezentare. Ești o regină bună, îi spuse Caelan într-o seară, privind-o din pragul biroului ei. Învăț de la cel mai bun rege, răspunse ea zâmbind. Caelan intră cupând fața ei. Nu, tu mă faci să fiu mai bun, pentru că tu îmi amintești de ce conduc, pentru cine conduc. Când se sărutară, fu familiar, confortabil, acasă. Regreți vreodată? Întrebă Elara. Alegerea de a mă accepta? Niciodată, răspunse Caelan fără ezitare. Singurul meu regret este că nu te-am acceptat mai devreme. Poate nu eram gata mai devreme, spuse Elara. Nici tu, nici eu. Poate aveam nevoie de acei 10 ani pentru a deveni cine suntem astăzi. Caelan o privi cu admirație. Când ai devenit atât de înțeleaptă? Când am învățat de la cel mai înțelept rege? Zâmbia. Un an după ritual, haită prospera sub conducerea lor dublă. Aldric și haită cenușie încercaseră o ultimă provocare și fuseseră învinși decisiv. Acum pace domnea. Într-o seară de lună plină, Caelan o duse pe Elara la un loc special, poiana unde legătura lor fusese confirmată prima dată. De ce aici? Întrebă ea. Pentru că vreau să îți spun ceva, răspunse Caelan. Ceva ce ar fi trebuit să îți spun acum 11 ani. El luă ambele ei mâini. Elara, prima dată când te-am văzut, aveai 7 ani, eu 19, am știut ceva era diferit. Nu înțelegeam ce, dar inima mea te recunoscuse. Și în loc să accept, am fugit. Am pierdut 10 ani. 10 ani în care aș fi putut să te cunosc, să te protejez, să te iubesc. Dar poate ai dreptate. Poate aveam nevoie de acei ani. Pentru că acum când te am știu exact cât de prețioasă ești. Și nu voi lua niciodată un singur moment de-al tău de la sine înțeles. Lacrimi apărură în ochii Elarei. Caelan, te iubesc, spuse el simplu. Nu pentru că ești perechea mea predestinată, ci pentru că ești Elara. Femeia curajoasă, înțeleaptă, blândă care m-a făcut să vreau să fiu mai bun. Și eu te iubesc, răspunse Elara. Nu pentru că ești rege, ci pentru că ești Caelan, omul care a învățat să depășească frica și să aleagă dragostea. Sub lună plină, în poiana unde totul începuse, se sărutară. Și legătura între ei, nu doar predestinată, ci aleasă, pulsă cu putere care va dura veșnic. 5 ani mai târziu. Elara stătea pe balconul palatului, privind la haită care lucra și râdea jos. În brațele ei, un copil, băiat cu păr negru ca al lui Caelan și ochi verzi ca ai ei, perfect amesteca la mândurora. La ce te gândești? Întrebă Caelan venind în spatele ei, înfășurându-și brațele în jurul ei. La cum totul a început, răspunse Elara. 10 ani de tăcere. Apoi totul s-a schimbat într-o noapte. Regreți timpul pierdut? Întrebă Caelan încet. Nu, spuse Elara surprinzător. Pentru că acei 10 ani ne-au pregătit pentru moment când eram amândoi gata. Dacă ne găseam mai devreme, poate nu supraviețuiam. Poate teama ta era prea puternică. Poate eu eram prea tânără. Ea se întoarse în brațele lui. Dar când ne-am găsit, cu adevărat găsit, eram exact cine trebuia să fim. Și asta face totul să merite. Caelan o sărută blând. Ești înțelepciunea mea, șopti el. Și tu ești puterea mea, răspunse ea. Fiul lor chicoți, întinzând mânuțele către tatăl său. Caelan îl luă, ridicându-l în aer. Tata, râse copilul. Fiul meu, spuse Caelan cu dragoste. Moștenitorul nostru, care va învăța ce ne-a luat 9 ani să învățăm,
că dragostea aleasă este mai puternică decât destinul. Elara privi la familia ei, bărbatul care o evitase 10 ani și acum nu putea imagina viața fără ea, copilul care era proba iubirii lor și știu, destinul nu greșise, doar îi pregătise. Și când erau gata, când alegeau unul pe altul liber, fără forță, fără obligație, asta crea ceva mai puternic decât orice legătură predestinată. Crea dragoste adevărată. Sub cer înstelat, cei 3 stătură împreună. Rege, regină și prinț. Dar mai mult de atât. Familie, aleasă, iubită, eternă. Și 10 ani de tăcere, în final, au condus la o viață întreagă de cântec. Mulțumesc că ai ascultat. Pentru mai multe povești de dragoste predestinată, abonează-te!